Tatălui și al Fiului și al Sfântului Duh. Amin. Iubiți credincioși, Dumnezeu, unul în ființă, întreit în persoană, se arată astăzi la botezul Domnului nostru Iisus Hristos. Glas din cer: acesta este Fiul meu cel iubit, întru care bine am voit glasul Tatălui Ceresc. Sfântul Duh se coboară în chip de porumbel peste Fiul lui Dumnezeu care se botează, Domnul nostru Iisus Hristos. Marea taină a creștinătății. Dumnezeu, unul în ființă, întreit în persoane, ni se arată astăzi tuturor. Sfințind apele Iordanului, întreaga fire. Sfințirea vieții noastre are loc în multe și multe chipuri. Cel mai înalt chip, cel mai deplin chip este atunci când ne împărtășim cu vrednicie cu trupul și sângele Mântuitorului nostru Iisus Hristos. Ne sfințim viața atunci când în Sfânta Taină a spovedaniei mărturisim păcatele și primim iertarea păcatelor. Ne sfințim viața prin celelalte sfinte taine. Ne sfințim viața atunci când gustăm din apa sfințită. Ne sfințim viața când gustăm din pâinea sfințită. Ne sfințim viața când ne ungem, suntem unși cu un de lemn sfințit. Ne sfințim viața atunci când gustăm din pâinea unde lemnul, făina binecuvântate. Ne sfințim viața privind în jurul nostru lumea cu conștiința că este lumea lui Dumnezeu. Ne sfințim viața privind cerul înstelat, văzând în același timp cu Duhul, cu inima, puterea și purtarea de grijă a lui Dumnezeu. Deci, în multe și nenumărate chipuri ne sfințim viața. Fiul lui Dumnezeu, Domnul nostru Iisus Hristos, se botează în numele nostru în apele Iordanului. Apa este cel mai curat element al naturii, fără culoare, fără miros, fără gust. Puterea lui Dumnezeu, această materie care spală și curățește și în mod fizic, dar și în mod duhovnicesc, dacă este sfințită în cadrul slujbei de sfințire a gheazma mică sau a gheazma mare. Și ținem foarte mult ca să ne sfințim viața și mai ales în această sfântă zi să luăm aghiazma mare și să o ducem la casele noastre și să gustăm din ea până se termină praznicul, sărbătoarea botezului Domnului. Și ducem acasă și noi stropim și în cuprinsul gospodăriei noastre, fiecare dintre noi. Dar numai în aceste zile, de astăzi până la sfârșitul sărbătorii botezului Domnului. Cât de bun este Dumnezeu cu noi. Și această dorință după sfințenie
după sfințirea vieții noastre, rămâne neclintită. Și în măsura în care păstrăm, respectăm, împlinim poruncile lui Dumnezeu, rânduielile bisericești, simțim nevoia de sfințire a vieții noastre. Simțim nevoia ca preotul duhovnic, preotul, să ne însoțească pașii vieții noastre de la naștere până ce intrăm în mormânt. Și după aceea, prin rugăciunile pentru cei repausați. În măsura în care această conștiință este adânc sădită în sufletele noastre, suntem încredințați că credința noastră creștin-ortodoxă nu va pieri. Nu va pieri pentru că însuși Mântuitor Iisus Hristos a spus: porțile iadului nu vor birui biserica mea, care este trupul tainic al lui Hristos, noi toți credincioși. Ne trebuie râvna cea bună pentru poruncile lui Dumnezeu, pentru împlinirea poruncilor lui Dumnezeu. Să sporim duhovnicește din zi în zi, cum spune psalmistul. Din clipă în clipă, din ceas în ceas, pentru că în fiecare ceas și în fiecare clipă greșim, dar în fiecare clipă să ne căim de ceea ce greșim. Și cât mai des alergăm la Sfânta Taină a spovedaniei. Deci trebuie o râvnă creștinească. Gândul nostru să fie deopotrivă la Dumnezeu și la moarte, pentru a da răspuns bun la înfricoșătoarea judecată a lui Dumnezeu. Pentru că gândul la moarte ne întărește pe noi în conștiința noastră pentru a face tot mai mult binele. Gândul la moarte nu trebuie să înfricoșeze. Este un sentiment de frică, dar dacă avem conștiința că ne străduim să împlinim poruncile lui Dumnezeu, cu această frică, acest fior, este și nădejdea în mântuirea noastră. Pentru că altfel, dacă nu avem aceste simțăminte și această conștiință, suntem asemenea, spunea cineva și amintesc de multe ori, unii pietre care așa de permanent în apă și dacă o scoți și o sfarmi, vezi că înăuntru este uscată. Nu a pătruns apa până în inima pietrei. Așa se întâmplă și cu sufletele noastre dacă sunt împietrite. N-au sensibilitatea aceasta, simțirea aceasta față de poruncile lui Dumnezeu care înseamnă viață față de Dumnezeu. Și de aceea zic, apelăm și întrebuințăm aceste mijloace de sfințire a vieții noastre și mai ales prin stropirea și gustarea cu apă sfințită ca și pâinea sfințită. De aceea, iubiți credincioși, să ne străduim, să le pădăm toată păgânătatea, cum îndeamnă Sfântul Apostol Pavel, tot ce este rău, toate păcatele, pentru harul cel mântuitor al lui Dumnezeu s-a arătat astăzi și întotdeauna, dar mai ales astăzi. Dumnezeu, unul în ființă, în trei persoane și Dumnezeu Tatăl adevărește că Cel care s-a botezat, Iisus Hristos, este Fiul lui Dumnezeu, Dumnezeu adevărat, din Dumnezeu adevărat. Și viața noastră se sfințește prin lucrarea Harului Sfântului Duh. Harul Sfântului Duh. Cât de frumoasă este credința noastră creștină ortodoxă, creștina noastră strămoșească.
Deci, suntem la început de an nou. Să punem începutul cel bun, zi de zi, zi de zi. Așa este și povața permanentă a Sfinților Părinți. Și în această strădanie noi dobândim bucuria mântuirii. Amin. Să trăiți în noaptea Sfințite Stăpâne. Deci, după ce terminăm slujba Sfintei Liturghii, cei care aveți de împărtășiți, rămâneți să împărtășiți, iar noi mergem afară să simțim apa. Că într-o veselie vă veți veseli și într-o bucurie vă veți învăța că mulți și daruri vă trătați, așteptându-vă pe voi într-o bucurie și toți copacii în țară din vor mișca din ramuri. Și în locul scaiului se va înălța chiparostul și în locul rusicii va crește virsina. Și va fi Domnul numit într-un semn veșnic și nu va lipsi. Înțelepciune. Din prorocia lui Isaia citire. Să luăm aminte. Acestea zice Domnul. Scoateți apă cu veselie din izvoarele mântuirii și veți zice în ziua aceea, lăudați pe Domnul, chemați numele Lui, vestiți între neamuri lauda Lui. Lăudați numele Domnului că lucruri înalte a făcut, vestiți acestea peste tot pământul. Bucurați-vă și vă veseliți cei ce locuiți în Sion, că s-a înălțat Sfântul Israel în mijlocul Lui. Să luăm aminte! Pace tuturor! Și Duhului Tău, Domnule, este luminarea mea și mântuitorul meu, de cine mă voi teme? Domnul este apărătorul vieții mele, de cine mă voi înfricoșa? Înțelepciune. Din Epistola 1 către Corinteni, a Sfântului Apostol Pavel, citire. Să luăm aminte. Fraților, nu voiesc ca voi să nu știți că părinții noștri au fost toți sub nori și că toți au trecut prin mare și toți într-un Moise au fost botezați în nori și în mare și toți au mâncat aceeași mâncare duhovnicească și toți aceeași băutură duhovnicească au băut, pentru că beau din piatra duhovnicească ce îi urma, iar piatra era Hristos. Faceți celui ce a citit. Și Duhului Tău, aleluia, aleluia, aleluia. Înțelepciune drept să ascultăm Sfânta Evanghelie. Pace tuturor! Și Duhului Tău. Sfânta Evanghelie de la Marcu, citire. Slavă Ție, Doamne, slavă Ție! Să luăm aminte! În vremea aceea a venit Iisus din Nazaret, pe Galileea, și a fost botezat de către Ioan în Iordan. Și în clipa când Iisus ieșea din apă, Ioan a văzut cerurile deschise și Duhul ca un porumbel coborându-se peste dânsul. Și glas din cer s-a auzit zicând, Tu ești Fiul meu cel iubit, în care bine am voit. Slavă Ție, Doamne, slavă Ție! Cu pace Domnului să ne rugăm! Doamne, miluiește! Pentru pace, pentru mântuirea sufletelor noastre, Domnului să ne rugăm. Doamne, miluiește! Pentru pacea toată lumea, pentru bunăstarea Sfinților lui Dumnezeu Biserici, pentru mântuirea tuturor Domnului să ne rugăm. Doamne, miluiește! Pentru Sfântă Biserica aceasta și pentru cei ce cu credință în evlavie și cu frică de Dumnezeu intră în trânsa Domnului să ne rugăm. Doamne, miluiește! Pentru noaptea Sfințitul Arhiev
Sfânta Preoțime și cea Hristos diaconime, pentru tot plerul și poporul Domnului să ne rugăm. Doamne, miluiește! Pentru binecredinciosul popor român de pretutindeni, pentru cârmuitorii țării noastre, pentru mai mare orașelor și ai statelor și pentru viitoare de Hristos voastre, Domnului să ne rugăm. Pentru Părintele nostru stareț, arhimandritul, prin glorie din preună cu toți părinții, frații și ostenitorii aceste sfinte mănăstiri, Domnului să ne rugăm. Miluiește! Pentru Sfântul locașul acesta, țara aceasta și pentru toate orașele și satele și pentru cei ce cu credință viețuiesc între însele Domnului, să ne rugăm. Doamne, miluiește! Pentru buna întocmirea văzduhului, pentru veșugarea roadelor pământului și pentru vremuri pașnice Domnului să ne rugăm. Doamne, miluiește! Pentru cei ce călătoresc pe apă, pe uscat și prin aer, pentru cei bolnavi, pentru cei ce se ostenesc, pentru cei robiți și pentru mântuirea lor, Domnului să ne rugăm. Doamne, miluiește! Pentru cei ce călătoresc pe apă, pe uscat și prin aer, pentru cei bolnavi, pentru cei ce se ostenesc, pentru cei robiți și pentru mântuirea lor, Domnului să ne rugăm. Doamne, miluiește! Pentru ca să binecuvinteze lucrările ce se săvârșesc la zidarea catedralei mântuirii neamului, pentru slava lui Dumnezeu și spre ocrotirea poporului român, și cu bună sporire să fie aduse la bun sfârșit, cu harul și cu lucrarea preasfântului Duh, Domnului să ne rugăm. Doamne, miluiește! Pentru ca să se sfințească apa aceasta, cu puterea, cu lucrarea și cu pogorârea Sfântului Duh, și pentru ca să se pogoare peste apa aceasta lucrarea cea curățitoare a Treimii cele mai și sus de fire, Domnului să ne rugăm. Doamne, miluiește! Pentru ca să fie apa aceasta tămăduitoare sufletelor și trupurilor și zgonitoare a toată puterea cea potrivnică, pentru ca să dăruiască apele acestea harul izbăvirii și binecuvântarea Iordanului, cu puterea, cu lucrarea și cu venirea Sfântului Duh, Domnului să ne rugăm. Doamne, miluiește! Pentru ca să zdrobească satana sub picioarele noastre și să se risipească tot sfatul viclean care se pornește asupra noastră, pentru ca să ne scoată pe noi Domnul Dumnezeu nostru din toată vrăjmoșia și ispita care ne stau împotrivă și să ne facă vrednici de bunătățile cele făgăduite, Domnului să ne rugăm. Doamne, miluiește! Pentru ca să ne luminăm noi cu luminarea cunoștinței și a dreptei credințe prin venirea Sfântului Duh, și pentru ca să trimită Domnul Dumnezeu binecuvântarea Iordanului și să sfințească apa aceasta, Domnului să ne rugăm. Miluiește! Pentru ca să se facă apa aceasta dar de sfințenii și curățire de păcate, spre tămăduirea sufletelor și a trupurilor și spre tot folosul de trebuință, pentru ca să fie apa aceasta curățitoare spre viața veșnică, Domnului să ne rugăm. Doamne, miluiește! Pentru ca să se arate apa aceasta izgonitoare de toată bântuiala vrăjmașilor, celor văzuți și nevăzuți, pentru cei ce o vor lua și o vor primi spre sfințirea caselor, Domnului să ne rugăm. Doamne, miluiește! Pentru ca să fie apa aceasta curățire sufletelor și trupurilor tuturor celor ce o vor lua cu credință și vor gusta din trânsa, și pentru ca să ne învrednicim noi să ne umplem de sfințenie prin gustarea
ca să audă Domnul Dumnezeu glasul rugăciunii noastre a celor păcătoși și să ne mântuiască pe noi, Domnului, să ne rugăm. Doamne, miluiește! Pentru ca să fim izbăviți noi de tot necazul, mânia, primejdia și nevoia, apără, mântuiește, miluiește și ne păzește pe noi, Dumnezeule, cu harul Tău. Doamne, miluiește! Pe preasfânta, curată, prea binecuvântată, mărita stăpână noastră de Dumnezeu născătoarea și pururea Fecioară Maria cu toți Sfinții să o pomenim. Sfântă Născătoare de Dumnezeu, miluiește-ne pe noi. Pe noi înșine și unii pe alții și toată viața noastră, lui Hristos Dumnezeu să o dăm. Ție, Doamne! Că ție se cuvine toată slava, cinstea și închinăciunea Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Domnului să ne rugăm. Miluiește! Trăime mai presus de fire, prea bună, prea dumnezeiască, atotputernică, a toate văzătoare, nevăzută, nepătrunsă, păcătoarea ființilor celor înțelegătoare și a fiilor celor cuvântătoare. Bunătatea cea firească, lumina cea neapropiată, care luminezi pe tot omul ce vine în lume, strălucește și într-un mine veni cu slujitorul tău, luminează-mă ochii minții mele ca să îndrăznesc a lăuda binefacerea și puterea ta ce nemăsurată. Fie bine primită rugăciunea ce se aduce de mine pentru popor ce stă înainte. Să nu oprească păcatele mele venirea aici a Sfântului Tău Duh, ci mă iartă, ceea ce ești prea bună, ca să strig către tine, fără de o sândă și să grăiesc și acum. Te slăvim pe tine, Stăpân, iubitorule, Doamne, Atoțitorul, Împărate, Cel ce ești mai înainte de veci. Te slăvim pe tine, Ziditorul și Făcătorul a toate. Te slăvim pe tine, Fiul al lui Dumnezeu, unul născut, Cel ce ești fără tată din mamă și fără mamă din tată. Că la praznicul ce a trecut, nu te-am văzut. Iar la acesta de acum, desăvârșit te vedem pe tine, Cel ce te-a arătat desăvârșit Dumnezeul nostru din Cel desăvârșit. Că astăzi ne-a sosit nouă tuturor vreme de praznic și ceata Sfinților cu noi se adună și îngerii împreună cu noi prăznuiesc. Astăzi, Harul Sfântului Duh în chip de porumbel peste ape se pogoară. Astăzi, soarele cel neapus a răsărit și lumea cu lumina Domnului se luminează. Astăzi, luna cu raze luminoase luminează pământul. Astăzi, stelele cele luminoase cu lumina strălucirilor, lumea înfrumusețează. Astăzi, norul rorează din cer omenirii ploaia dreptății. Astăzi, cel nefăcut din bunăvoia sa este atins cu mâna de către făptura sa. Astăzi, prorocul mai temergător se apropie de stăpân și cu frică stă înaintea lui, văzând pogorârea Dumnezeu la noi. Astăzi, apele Iordan se prefac în vindecări cu venirea Domnului. Astăzi, toată făptura se adaptă cu cugeturi tainice. Astăzi, păcatele oameni se curățesc în apele Iordanului. Astăzi, raiul s-a deschis oamenilor și soarele dreptății ne luminează nouă. Astăzi, apa cea amară care era în vremea lui Moise se preface în dulceață poporului cu venirea Domnului. Astăzi ne-am izbăvit de plâns cel vechi și ca un Israel nou ne-am mântuit. Astăzi ne-am izbăvit de întuneric și cu lumina cunoștinței Dumnezeu ne-a luminat. Astăzi întunericul lumii se risipește cu arătarea Dumnezeului nostru. Astăzi toată făptura se luminează de sus ca o făplie. Astăzi șerăciunea se surpă și calea de mântuire ne lucrează nouă venirea Stăpânului. Astăzi cele de sus cu cele de jos împreună prăznuiesc și cele de jos cu cele de sus împreună vorbesc. Astăzi opța cea sfințită și mult vestită a ortodoxilor se bucură. Astăzi Stăpânul merge la botez ca să ridice firea omenească la înălțime.
Astăzi cel neplecat se pleacă robului său ca să ne libereze pe noi de robie. Astăzi împărăția cerurilor am dobândit, iar împărăția Domnului nu are sfârșit. Astăzi pământul și marea și-au împărțit bucuria lumii și lumea s-a făcut de veselie. Te-a văzut apele, Dumnezeule, te-a văzut apele și s-a temut. Iordan s-a întors înapoi, văzut focul Dumnezeu coborând-se între peșteri și intrând în trânsul. Iordanul s-a întors înapoi, văzând pe Sfântul Duh închid de porumbel coborându-se și lucrând împrejurul tău. Iordanul s-a întors înapoi, văzând pe cel nevăzut închid văzut, pe făcătorul întrupat, pe stăpânul închid de rob. Iordanul s-a întors înapoi și munții a ascultat, văzând pe Dumnezeu întrupat, iar norii au dat glas mirându-se de Cel ce a venit, lumină de lumină, Dumnezeu adevărat de Dumnezeu adevărat, răsuluire stăpânească, văzând astăzi în Iordan, pe Cel ce moarte neascultări și vode și răciune și legătura iadului Iordan a afundat și a dorit lumii botezul mântuirii. Pentru aceasta și eu, păcătosul și nevrem cu slujitorul tău, mărturisind slăvițele tale minuni, de frică, fiind cuprins, cu milință strică de tine. Mare ești, Doamne, și minunat sunt lucrurile tale, și niciun cuvânt nu este ajuns pe lauda minunilor tale. Amin. Mare ești, Doamne, și minunat sunt lucrurile tale, și niciun cuvânt nu este ajuns pe lauda minunilor tale. Amin. Mare ești, Doamne, și minunat sunt lucrurile tale, și niciun cuvânt nu este ajuns pe lauda minunilor tale. Amin. Că Tu cu voia Ta pe toate le-ai adus dintr-o neființă într-o ființă. Cu puterea Ta ții făptura și cu puterea de griji vânzești lumea. Tu din patru stihii ai întomit făptura și cu patru vremi ai încununat crucea anului. De Tine se cutremură toate puterile îngerești. Pe Tine te laudă soarele, pe Tine te slăbește luna, Ți se supun stelele. Pe Tine te ascultă lumina, pe Tine se îngrozesc adâncurile, Ție slujesc izvoarele. Tu ai întins cerul ca un cort, Tu ai întărit pământul peste ape, Tu ai grădit marea cu nisip, Tu ai revărsat aerul spre răsuflare. Puterile îngerești Ție slujesc și cei trași hainuri Ție se închină. Cheruvin cei cu oi mulți, serafim cei cu 6 aripi împrejur stând și zburând de frica slavii Tale și neapropiat se acoperă. Că Tu, Dumnezeu, fiind necuprins de gând și de cuvânt și fără de început ai venit pe pământ, chip de rob mult într-o asemănare românească cânte. Când n-ai suferit stăpâne pentru durările militare, să vezi neamul românesc chinuit de diavolul, ci ai venit și ne-ai mântuit pe noi. Mărturisim harul Tău, vestim mila Ta, nu tăinuim facea Ta de bine. Toată firea omenească ai izbăvit-o, pântecele Fecioare ai sfințit cu nașterea Ta. Toată făptura te laudă pe Tine, Cel ce Te-a arătat, că Tu, Dumnezeu nostru, pe pământ Te-ai arătat și cu oameni împreună ai dăsuit. Tu, trimițând din cer Duhul Tău ce Sfânt, ai sfințit apele Iordanului și capetele balaurului cele ce se încuibaseră acolo ai zdrobit. Tu însuți, dar viitor de oameni împărate, vino și acum pe ura Sfântului Tău Duh, ca să înțește toate și sfințește apa aceasta. Și sfințește apa aceasta.
aceasta. Și de ei har izbăvire și binecuvântare Iordanului. Eu pe dânsa îi rog în stricăciune, dar de sfințenie, desfregare de păcate, vindicare de boli, diavol peire, îndepărtare puterilor pătince, plină de putere îngerească, ca tot ce este de vostru opic și vă gustat în dânsa, să o are spre curățirea sufletelor și a trupurilor, spre vindicarea patimilor, spre sfințirea caselor, spre tot folos de trebuință. Căci Tu ești Dumnezeul nostru, Cel ce ai înnoit prin apă și prin Duh firea noastră cea învechită de păcat. Tu ești Dumnezeul nostru care pe vremea lui Noe, cu apa ai vindecat păcatul. Tu ești Dumnezeul nostru care prin mari și prin foi și Moise ai liberat neamul omenesc, neamul evreiesc, de robia lui Faraon. Tu ești Dumnezeul nostru care ai ridicat piatra în pustiu și a pus ape și râuri s-au umplut de apă, pe poporul Tău ce însetarea de fapt. Tu ești Dumnezeul nostru care cu apă și cu foc, prin lie, ai izbăvit pe Israel și rădăcea doare. Și acum, Stăpâne, sfințește apa aceasta cu Duhul Tău cel Sfânt. Și acum, Stăpâne, vine și acum, sfințește apa aceasta cu Duhul Tău cel Sfânt. Și acum, Stăpâne, vine și acum, sfințește apa aceasta cu Duhul Tău cel Sfânt. Dă tuturor ce se vor atinge dânsa și vor stropi și vor gusta sfințire, sănătate, curățire și binecuvântare. Și miluiești, Doamne, pe binecredincios în popor român, pe cârmuitorii țării, pe mai mare orașul satelor, pe viitoare crățoase. Asta aminte, Doamne, din larga Sfinții nostru întâlporiți. Toată cinstita preoțire și întâlnizări diaconime și pleci poporul ce stă înainte de frații noștri, care vine cu toată price, nu sunt de față. Și miluiești pe dânsii și pe noi, o mare ta, pentru ca și de stihii
de oameni, de îngeri, cele văzute, cele văzute, să fie slăvit Dumnezeu și preasfânt, al Tatălui și al Fiului și al Sfântului Duh, acum și pur așa în vecii vecilor. Amin. Pace tuturor! Doamnele voastre, Domnului să ne plecăm. Că Tu ești înțeleea Sfântul și Sfântul noastre, slavă și mulțumiri și închinări cele împreună și până început toată Părinte și prea Sfântul, bun viață, pe Duhul Tău, acum și pur așa în vecii vecilor.